Iată ce poți învăța de la cei 5 speaker prezenți la cel mai mare festival de parenting din România. Următorul speaker a explicat faptul că există două tipologii de copii, orhidee și păpădie. Copiii păpădie sunt acei copii care se adaptează extrem de ușor la toate situațiile noi, fac față stresului foarte ușor, în general este ușor cu ei. Copiii orhidee, în schimb, sunt acei copii extrem de sensibili, cărora le este foarte greu să se adapteze la situațiile noi. Însă orhideea, dacă îi oferi suficientă lumină, pământul potrivit, suficientă apă, va înflori mereu și mereu. Și este absolut minunată. Copiii orhidee sunt la fel. Dacă le răspundem corespunzător nevoilor, sunt absolut minunați. Trebuie doar să avem răbdare și să le oferim iubire. Deci toți copiii sunt minunați.